Bună ziua! La ședința ordinară de astăzi, 28 noiembrie 2022, convocată de către primarul orașului Comănești, sunt prezenți fizic în sală 15 consilieri, iar 4 consilieri prin intermediul online. Domnul Anastasiu Constantin, domnul Cosma Florin Ionuț, domnul Sarca Valentin și domnul Tiboi Claudiu. Este întrunită majoritatea, rugăm pe domnul primar să prezinte ordinea de zi. Bună ziua, spun și eu. La ședința de astăzi avem un număr de 15 proiecte pe care vi le prezint acum și vom avea și două rugămintea să venim cu două completări la ordinea de zi, cu două proiecte. O să vi le prezint imediat. Primul proiect pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2022, pe care îl va prezenta domnul director economic. Al doilea proiect, proiect de hotărâre privind modificarea și completarea listei obiectivelor de investiții pe anul 2022. De asemenea, tot domnul Băiechiu va prezenta acest proiect de investiții, de modificarea listei de investiții. Trei, proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2022 la serviciul local Ecovalea Muntelui Comănești. 4. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2022 la Spitalul Orășenesc Ioan Lascăr, Comănești. 5. Proiect de hotărâre privind modificarea listei obiectivelor de investiții pe anul 2022 la Spitalul Orășenesc Ioan Lascăr, Comănești. Prezintă tot domnul manager al spitalului, Hercu Iustin. 6. Proiect de hotărâre privind contracte de concesiuni și închirieri terenuri. 7. Proiect de hotărâre privind accesul în teren și folosință temporară de către societatea Compet-SA a unei suprafețe de teren din domeniul public și privat al orașului Comănești pentru lucrarea înlocuire conductă de transport țiței cu diametru 8 soli Lucăcești, Vermești, tronsonul de pe dealul Măgura, Crucea Roșie, la Vermești, drum Mină Vermești, pe lungime de aproximativ 9 km. 8. Proiect de hotărâre privind acordarea dreptului de uz și servitute a unei suprafețe de teren din domeniul public către SECE Delgaz Grid SA pentru lucrarea, extindere rețea și racord gaze naturale presiune redusă. Strada Vrânceanu, numărul 18, oraș Comănești, județul Bacău. 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului și a bugetului alocat organizării și desfășurării manifestărilor cultural-artistice și religioase dedicate sărbătorilor de iarnă 2022-2023. 10. Proiect de hotărâre privind modificarea organigramei și a statului de funcții, al aparatului de specialitate, al primarului orașului Comănești și al serviciilor publice subordonate. Ce e vorba de promovare în funcții a unor salariați ai primăriei, funcționari publici sau salariați contractuali. Proiect de hotărâre privind decontarea cheltuielor de transport pentru cadre didactice din cadrul școlilor de pe raza orașului Comănești. E vorba de contul cadrului didactice de la Colegiul Tehnic Dimitrie Ghica, Comănești. 12. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea HCL 31 din 10.02.2022 privind aprobarea numărului și cuantumului burselor școlare ce se vor acorda elevilor din unitățile de învățământ din orașul Comănești. Este vorba de școala Ciprian Porumbescu, unde se mai alocă un număr de 15 burse de merit și Colegiul Tehnic Dimitrie Ghica, unde se suplimentează cu o bursă socială. 13. Proiect de hotărâre privind punerea în aplicare a ordonanței Guvernului numărul 15/2021 legat de proiectul Eficientizarea energetică a clădirilor publice, Spitalul Orășenesc Ioan Lascăr Comănești,
județul Bacău, orașul Comănești, strada Vasile Alexandrei, numărul 1. Este vorba de aprobarea unei sume de bani care reprezintă ajustarea valorilor materiale pentru lucrări rămase de executat din contractul Eficientizare Energetică, Clădiri Publice, Spitalul Ioan Lascăr Comănești. Se tot spune că lucrăm de foarte mult timp la spitalul ăsta. Da, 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 așa este. Lucrăm de mult timp. Am avut perioade de lucru mari când am reabilitat, modernizat și dotat ambulatoriul spitalului. Acum suntem într-un alt proiect foarte mare, de peste 8 milioane de euro, prin care eficientizăm energetic clădirea spitalului în totalitate. Deci partea de clădire care nu a fost cuprinsă în primul proiect al ambulatorului Spitalului Ioan Lascăr, că este ambulatorul integrat al Spitalului Ioan Lascăr, și este vorba de, totodată, de modernizarea și dotarea spitalului. Acest corp de clădire, în momentul în care vom finaliza lucrările, acum până la sfârșitul anului vor fi gata absolut toate lucrurile privind spațiile unde se desfășoară activitatea, cabinetele medicale, saloane, pacienți, secții, compartimente, tot ce înseamnă spital, în afară de partea de bloc operator și serviciu de primiri urgențe. La aceste, aceste zone vor rămâne să se lucreze în continuare, fiind în totalitate dat drumul la partea asta. Deci probabil că lucrările vor fi de 75-80% finalizate până la sfârșitul acestui an. Constructorul tocmai ne-a cerut un act adițional prin care să le prelungim zona de lucru, timpul de lucru din 31 decembrie anul acesta până la jumătatea anului viitor. Datorită faptului că în timp materialele de construcții s-au scumpit și datorită faptului că au fost nevoie să ajustăm aceste prețuri, de aceea prin această ordonanță 15 din 2021 se pot suplimenta valorile materialelor. Sumele pentru aceste valori, știți foarte bine, cheltuielile cu spitalul au fost de peste în jur de 60% până la această oră din bugetul local. Să-mi spună mie cineva, unul singur din Consiliul Local Comănești, o persoană să-mi spună că nu sunt necesare aceste cheltuieli. O singură persoană. Dom'le, cheltuim banii degeaba cu spitalul. Cine ar spune treaba asta, nu ar fi un om normal la cap. De ce? Pentru că rând pe rând trecem cu toții pe acolo. Nu știm când, nici ceasul, nici ora, nici minutul, nici secunda, când s-au întâmplat și se întâmplă atât de multe lucruri și cred eu că pe primul loc în lumea asta pe care noi parcurgem niște pași este sănătatea. Cine are sănătate nu prea îl interesează de altele, dar cine nu are știe că este vital. 14. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul dezvoltare medicală ambulatorie la Comănești. Este vorba de un proiect de 15.309.918 lei. Proiect pe care noi dorim să-l implementăm în cadrul spitalului și să dotăm în continuare, va prezenta doamna Cristina Lupu acest proiect. 15. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul echipamente și materiale destinate reducerii riscului de infecții nosocomiale pentru Spitalul Rășinesc Ioan Lascăr Comănești. De asemenea, este un proiect în valoare de 22.350.000 de lei, 339 de lei. Iată că mai venim în completare acum cu încă două proiecte, după cele pe care le-am prezentat, unul în valoare de aproximativ 153 de miliarde și acesta pe care l-am enumerat ultimul, de 223 de miliarde de lei. Ceea ce v-am spus, sănătatea este pe primul loc. Cine nu știe lucrul ăsta, îl felicit că n-a avut de-a face cu sănătatea. Dar cine a avut,
o să vedeți dumneavoastră ce importanță vom da cu toții sănătății. Iar Spitalul Orășenesc Ioan Lasker, dacă nu aveam în vedere să facem aceste investiții, în timp util au fost de fiecare dată când s-a pus în discuție închiderea spitalelor, Comăneștiul a fost enumerat în aceste discuții. Nu numai că l-am avut închis odată, în anul 2010, în anul când, prin anii 2015-16, cred că, când a fost doamna ministru Sorina Pintea, s-a dorit din nou să fie închis Spitalul Comănești, nu numai Comănești, ci cu multe alte spitale. Și cum s-au întâmplat atât de multe accidente și nenorociri prin care au fost incendii în multe spitale de România, cred că până la 10 spitale care au luat foc din diverse motive, pe diverse secții, pe diverse compartimente, au apărut norme noi de protecție, norme noi de siguranță, norme noi de funcționare. Și dacă noi nu ne puneam la punct cu toate aceste norme, să implementăm tot ceea ce ne cer normele sanitare, medicale și tot ce înseamnă ISU, noi puteam să riscăm oricând să ni se propună închiderea spitalului. Ori prin aceste investiții avem siguranța și garanția că nimeni nu își va permite vreodată să mai propună sau să mai glumească în niciun mod că Spitalul Comănești va fi închis. Și acum o să vă prezint, dacă îmi permiteți, încă două proiecte care a trebuit să le adăugăm pe ordinea de zi și pe care vreau să le aprobați. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici și a cheltuielilor legate de proiectul, capacitatea de producere a energiei electrice din surse regenerabile de energie pentru consumul propriu în orașul Comănești de sub Bacău. Este vorba de acel câmp de panouri fotovoltaice pe care vrem și dorim să-l implementăm pe zona fostelor halde de cenușă de la termo. Cu acest proiect vom reuși să producem energia care ne este necesară funcționării unităților din cadrul orașului Comănești, dar pentru că ne limitează la 400 de kVA de kilovați, va fi nevoie să putem să producem deocamdată doar pe ce înseamnă iluminat public. Totodată o să mai amplasăm și alte panouri pe clădirile din cadrul UAT Comănești. Proiect de hotărâre, ultimul pe care vi-l propun, deci acest proiect se depune imediat acum în luna decembrie, pe data de 5. Deci vă dați seama că nu mai puteam să amânăm sub nicio formă, că intrăm în libere cu toții și fiind această mini-vacanță, nu mai are nimeni timp să mai vină la ședințe. Și al doilea proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici actualizați și a cheltuielilor legate de proiectul reabilitarea, modernizarea, dezvoltarea și echiparea infrastructurii educaționale la școala Liviu Rebreanu, Comănești, și la structura arondată, școala numărul 4, Comănești. Aici am avut o licitație prin care a fost câștigată de un constructor și un proiectant. Datorită prețurilor care au luat-o la galop, ca și la alte proiecte, a trebuit să cerem constructorului rezilierea contractului și să venim cu actualizarea prețurilor care au crescut cu aproximativ 50% față de valoarea inițială cât a fost licitat și câștigat. Lucru care ne-a făcut să întârziem cu aceste demersuri din cauza că nu prea vreau să fie de acord constructorii să rezilieze. Dar dacă ei nu acceptau rezilierea contractului și dacă se mergea pe prețurile acelea mici, gândiți-vă că noi am fi pierdut investiția, pentru că aveau să vină la un moment dat să spună stop lucrare, ne luăm constructorii și plecăm acasă pentru că nu mai avem cu ce lucra. Și nu ne permitem astfel de glume, pentru că nu avem nici noi să suplimentăm din bugetul local sume de bani ce ar fi însemnat acoperirea acestor cheltuieli. Acest lucru s-a întâmplat și cu proiectul de extindere rețea de gaze în cartierul Lăloaia.
deși am avut un contract semnat și în lucru de proiectare și execuție a tuturor rețelelor din cartierul ăla, care înseamnă vreo 50 și ceva de kilometri, 55 de kilometri de rețea de gaz, a trebuit să reziliem acel contract, pentru că valoarea de la discuția inițială, de la contractul când am semnat acela, era de 84 de miliarde de lei vechi, în care trebuia să cofinanțăm noi bugetul local, 64 de miliarde, și partenerul nostru prin care am făcut acest parteneriat, contractul, acest contract, trebuia să pună doar 20 de miliarde de lei vechi. Ori am avut norocul și șansa ca să se scoată pe finanțare, pe fonduri europene, exact în perioada aceea, un proiect pe fonduri europene, adică nu în perioada aia, chiar nu la mare distanță, și am depus și acel proiect, care, aceeași rețea de gaze în cartierul Leloaia, am primit prin fonduri europene 390 și ceva de miliarde de lei vechi, deci aproape 400 de miliarde. Lucru care suntem siguri că lucrările vor putea fi executate cap-coadă. Să nu-mi rămână o străduță, o ulicioară, o nu știu ce stradă, pe unei vorba aia, toți acum avem pretenții, cum este strada Corobanu, unde toată lumea spune că trebuie asfaltată. Are 50 de metri și acea stradă unde locuiesc 5 familii sau 3, trebuie să aibă rețea de gaz. În felul acesta, după ce vom parcurge pașii de licitație, acum suntem în licitație de proiectare, după ce vom parcurge pașii de licitație și vom scoate la licitație constructorul, toți cetățenii din aceste cartiere, Leloaia, Sublăloaia, Șupan, Lunca de Jos, unde mai sunt străzi unde nu au rețele de gaze, vor beneficia de aceste servicii. Sperăm să se și racordeze. În aceeași fază suntem și cu proiectul de canalizare, tot în cartierul Leloaia, și care tot la fel suntem în aceeași fază de licitații pe proiectare, pe execuție și pe aceste demersuri. Poate sunt unii care spun că zice, lasă, domne, că a trecut destul de mult timp și nu s-a făcut nimic și aveam nevoie de gaze. Da, domnilor, dar acum au venit banii, ce să facem? Dacă n-am avut bani, păi ce nu puteam să facem? Dacă dumneavoastră, care dintre dumneavoastră sunteți, aveți dubii în acest sens, spuneți-ne sursa de finanțare care trebuia să o avea. Și făceam de acum 10 ani. Și de ce n-a făcut de acum un an, de acum 3, 7, de acum 70 de ani? Pentru că nu a fost sursă de finanțare. Acum avem sursa de finanțare, acum ni s-a aprobat bugetarea acestor lucrări de foarte mare importanță pentru noi și tot acum ne străduim să putem rezolva, să putem implementa aceste proiecte ca să putem veni după aceea cu proiectele care le avem aprobate și finanțate privind asfaltările străzilor din aceste cartiere. Domnul președinte, cam asta ar fi punctele pe ordinea de zi. Dacă dumneavoastră mai credeți că mai trebuie să intervin, o să intervin la fiecare. Am înțeles. Mulțumim, domnule primar. Bună ziua! Da. Bună ziua! Vreau să consemnați în procesul de val că nu votez la punctele 1, 2 și 16.2. Pentru că nu există suficiunea de conflict de interese, pentru că se referă și la salarii. Am înțeles. Mulțumim! Începem ședința de astăzi prin a supune la vot ordinea de zi pentru proiectele inițiate și prezentate de domnul primar. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Și cu completarea ordinei de zi, cu cele două. Supunem la vot procesele verbale ale ședințelor din data de 28 octombrie și 4 noiembrie 2022. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Supunem la vot completarea ordinei de zi cu cele două proiecte prezentate de domnul primar. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Cum ați votat? Pentru. Dar vreau să spuneți mai tare. Începem ordinea de zi cu punctul numărul 1, proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2022. Materialul a fost prezentat de doamna director Daniela Gerber și a fost la comisie. Doamna director? Am dorit să apauc în această rectificare de buget
proiect să fie cuprinse și sumele solicitate de școlile Ciprian Corobescu și Liviu Reșteanu. Pe total, 394.359 încasate zilele acestea de cele două școli. Astfel încât se vor rectifica la partea de venituri cu suma de 549.359 lei, iar la partea de cheltuieli, pentru cheltuieli materiale 54.929 de lei, iar pentru investiții 339.430 de lei. Da, mulțumim. Domnul președinte, îmi permiteți. Aș vrea să subliniem aici că rectificarea, completarea cu care a venit domnul director, în ceea ce privește suplimentarea acelor sume de bani la școala Liviu Rebreanu și Ciprian Porumbescu se referă la o sponsorizare pe care a făcut-o societatea pe care o avem noi, cea mai mare societate din Comănești. Este vorba de, nu știu cum îi spune acum, Holz Industrie Schweikofer, știam, dar acum... Baco Holz Industrie. Deci trebuie să le mulțumim pentru că datorită dumnealor mai putem face încă niște investiții în plus la aceste instituții. Da. Mulțumim, domnule primar. Dacă mai sunt alte discuții cu privire la acest proiect, dacă nu supunem la vot... Cu completarea adusă. Cu completarea adusă de doamna director. Cine este pentru? Pentru. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mergem mai departe cu punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea listei obiectivelor de investiții pentru anul 2022. Materialul a fost prezentat de domnul Bobică Ionel. Proiect să aduc o completare. Da. Vreau Consiliul Local să aprobe completarea acestui proiect cu un nou articol. Se aprobă listele de investiții la școala gimnazială Ciprian Corobescu Comănești și la școala gimnazială Liviu Rebreanu Comănești, conform anexelor numărul 2 și numărul 3. Mulțumim. Supunem acest proiect de hotărâre. Da, cu completarea adusă de domnul Bobică Ionel. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține doamna Șișca, nu? Nu participă. Nu participă. Așa, mergem mai departe cu proiectul numărul 3. Nu s-a auzit votul. Pentru. Mergem mai departe cu proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2022 la serviciul local Ecovalea Muntelui Comănești. Materialul a fost prezentat de domnul Jitaru, a fost la comisii. Dacă mai sunt discuții cu privire la acest proiect, dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Pentru. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2022 la Spitalul Orășenesc Ioan Lascăr Comănești. Acest material a fost prezentat de domnul manager Herci Justin, a fost la comisii, dacă mai sunt discuții, dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Proiectul numărul 5. Proiect de hotărâre privind modificarea listei obiectivelor de investiții pentru anul 2022 la Spitalul Orășenesc Ioan Lascăr Comănești. La fel, acest proiect a fost prezentat de domnul manager. Dacă mai sunt discuții, dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Pentru. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Aș vrea să completez, domnul președinte, dacă îmi permiteți. La acest proiect e vorba de modificarea valoarei de achiziție a lămpilor scialitice, care sunt în număr de 3, pentru că locul operator la noi, la Comănești, a fost până acum format din 2 săli de operații. Acum, cu ocazia acestor investiții pe care le facem, mai înființăm încă o sală de operații, cea de-a treia, deci vom avea nevoie de 3 lămpi scialitice pentru aceste 3 săli de operații și de asemenea trebuie să cumpărăm instalația de anestezie și terapie pentru compartimentul de anestezie și terapie intensivă și nu în ultimul rând sistemul de ventilare și de curățare, de asigurarea aerului, oxigenarea aerului pentru cea de-a treia sală a blocului operator.
achiziție de bloc de mobilier și patru pentru saloanele care au fost renovate. Am avut paturi și mobilier care de, putem spune, sute de ani, dar n-au sute de ani, ele au 30-50 de ani, cine știe câți ani au. Nu le mai putem pune într-un spital atât de frumos, de elegant și de modern, care îndeplinește toate condițiile la toate standardele europene. De asemenea, sunt echipare și dotare pentru secție de pediatrie și actualizarea listei de investiții. Ce vreau să subliniez? Suntem în discuții cu același investitor de la Comănești, cu Baco Halls Industry, prin care am avut solicitarea și rugămintea să ne sponsorizeze, poate că ne vor ajuta să cumpărăm aceste lămpi scialitice și poate și instalația de oxigenare și de ventilare, curățarea aerului din cel de-al treilea bloc operator. Sperăm să primim această finanțare și să putem să... Pentru că valorile și cheltuielile cu spitalul, într-adevăr, sunt foarte, foarte mari. Sunt foarte, foarte mari. Numai cei care merg acolo și văd, realizează ce s-a întâmplat și ce s-a făcut la spitalul orășenesc Ioan Lascăr. Numai cei care văd. Să dea Dumnezeu să puteți merge doar în vizită și să admirați și să nu fiți dintre cei care să fie nevoie să folosească aceste investiții. Mulțumesc, domnul președinte. Da. Mulțumim, domnul primar, pentru aceste precizări. Mergem mai departe cu punctul numărul 6, proiect de hotărâre privind contracte de concesiuni și închirieri. Dăm cuvântul domnului Irinel. Mulțumesc. Comisia de Urbanism a avizat favorabil încheierea contractului de concesiuni teren prin schimbarea beneficiarului pentru Maziu Gabriela Mihaela de la SECEA Vila Port Comserele, 39,03 metri pătrați, strada Lugării fără număr, spațiu comercial. Comisia de Urbanism a avizat favorabil încheierea act adițional la contractul de concesiune existent pentru Lucky Ioan, Ioan, strada Lugării fără număr, garaj 33 metri pătrați. De asemenea, avizează favorabil încheierea acte adițional la contractul de chirie teren spațiu existent pentru Barbalata Maria Bahnă Anca Florina, Ștefan cel Mare, Copertina Auto, 18,5 metri pătrați și încheiere contracte de chirie prin schimbare beneficiarului pentru Sece Davari SRL, de la Sece Vabusep SRL, 17 metri pătrați, strada Republicii, bloc 7, cu 12 scară, are acces. Da. Supunem la vot acest proiect de hotărâre. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 7. Proiect de hotărâre privind accesul în teren și folosință temporară de către societatea Competesa a unei suprafețe de teren din domeniul public și privat al UAT orașul Comănești pentru lucrarea înlocuire conducte de transport țiței cu diametru 8 soli, Lucăcești Vermești, tronsonul de la deal Măgura, Crucea Roșie la Vermești, drum Mină Vermești, pe lungime de aproximativ 9 km. Acest material a fost prezentat de domnul Cosmin Chiriac. Dacă sunt discuții pe această temă... Mai apar, domnul președinte, dacă permiteți, da? Tot eu pot da relații. Din când în când, cei care au conducte datorită uzurii pe care o suportă în, în ani, în zeci de ani, sunt obligați să schimbe aceste conducte și nu avem cum să nu le permitem să înlocuiască aceste conducte. De aceea va trebui să mai suportăm și aceste, să zicem, disconforturi, pentru că mai strică un drum, mai sparge o zonă carosabilă sau pe unde mai trece conductele. Mulțumim. Dacă mai sunt alte discuții, dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mergem mai departe cu punctul numărul 8. Proiect de hotărâre privind acordarea dreptului de uz și servitute a unei suprafețe de teren din domeniul public către Sece del Gaz Gridesa pentru lucrarea extindere rețea și racord gaze naturale, presiune redusă, strada Vrânceanu, numărul 18, oraș Comănești, județul Bacău. Acest proiect a fost prezentat de asemenea de domnul Cosmin Chiriac. Dacă mai sunt alte discuții,
Dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului și a bugetului alocat organizării și desfășurării manifestărilor cultural-artistice și religioase dedicate sărbătorilor de iarnă 2022-2023. Dăm cuvântul domnului Chirilă să ne facă o prezentare. Este vorba de programul activit. Domnul, răspundați-mi eu voi să... Da, poftiți, domnule primar. Deci, pe perioada la sfârșitul anului, în fiecare an, avem aceste sărbători pe care le-am desfășurat, cu excepția anilor când a fost pandemia. De exemplu, anul trecut, din cauza programului de restricții impus de guvern, nu am putut să desfășurăm festivalul de date în Strămoșești, care se ține în fiecare an pe data de 30 decembrie. Pentru data de 31 decembrie, anul trecut, guvernul a emis, a facilitat niște posibilități ca să nu se mai respecte acele restricții. Din cauza că era trecerea dintre ani, din cauza că n-aveau cum să mai controleze acest lucru. Dar pe 30 decembrie, acele restricții erau obligatorii. Și în acele restricții obligatorii erau impus, printre altele, să nu fie în zone aglomerate persoane care să depășească, adică să li se asigure o distanță de, sau să le se asigure 4 metri pătrați fiecarei persoane. Ori nu puteam, era exclus ca noi să putem să asigurăm la acest festival de date, în care este cel mai mare festival din țara asta, ca să putem noi să le spunem, domnule, stai la distanța aia, stai la distanța. Era exclus lucrul ăsta. Și atunci a trebuit să ne conformăm și nu am desfășurat acest festival de date în Strămoșești, dar nu l-am desfășurat pentru că nu am organizat noi. Cetele de urși, cei care au dorit să-și manifeste aceste, să-și ducă mai departe datele și tot ce, au avut libertatea să meargă cu respectarea legii, să meargă, nu puteam să-i chemăm noi ca să aducem noi atâta mari de lume, zeci de mii de oameni. Să știe că la noi când are festivalul de datin, coada mașinilor care se deplasează spre festival este de la Dofteana, se merge bară la bară, de la Grigoreni se merge bară la bară, pe distanță de zeci și zeci de kilometri. Și pentru a nu intra în incidență cu prevederile legii de atunci, a trebuit să renunțăm la acest festival. Anul acesta ne permitem să începem desfășurarea acestui festival, că au fost care au vociferat foarte tare atunci, la vremea aia, că nu vrem noi, nu vrem noi. Cei care desfășurau pe 31, cum este Dărmăneștiu, nu intrau sub incidența legii de restricții emise de guvern pentru COVID. Dar noi care aveam festivalul pe data de 30, intram sub această incidență. Nici nu puteam să modificăm data, pentru că noi am avut data fixată pe 30 decembrie în fiecare an, la ora 12. De aceea, vreau să vă prezint programul. Joi pe 1 decembrie 2022, ora 12, depuneri coroane de flori și comemorarea eroilor neamului la Cimitirul Internațional Eroilor, împreună cu toate oficialitățile din orașul nostru, Consiliul Local, drept pentru care vă invit acum pe toți colegii din Consiliul Local să participați și să aducem un omagiu celor care și-au dat viața pentru ca noi astăzi să avem cea mai bună perioadă din istoria omenirii și a țării românești, se află acum. Noi o trăim. Trebuie doar să vedem. S-ar putea să nu vedem, s-ar putea să ne dăm seama peste câțiva ani, când va fi deja prea târziu. O să zici, bă, dar ce bine era. Ca și acum, când era cu pandemia, bă, dar era bine înainte. Da, era, dar uite că se întâmplă. Mai apar nu știu ce minuni de alte și altele. La ora 14, tot pe 1 decembrie,
este un nou simpozion Români Uniți-vă, lansarea foii culturale Semnal Cultural, organizat de grupul Metafore Comăneștene. Evenimentul va avea loc la Centru 5, exact aici unde ne aflăm astăzi. Sâmbătă, 3 decembrie 2022, ora 10, Cupa Națională Moș Crăciun, ediția a doua, este organizată de cei care sunt cu campionatul, care au încheiat campionatul național Hwankido. Aseară s-a încheiat campionatul, unde s-a desfășurat pe o perioadă de 2 zile. Duminică, 18 decembrie, la ora 17, este un concert de colinde. Se desfășoară la Centrul de Agrement Rotuș, Ionuț Iftimoaie. Miercuri, 21 decembrie, avem Festivalul de Colinde Florile d'Albe, ediția 17-a, Centrul de Agrement Rotuș. Vineri, 30 decembrie 2022, ora 12, Festivalul de Datin și Obiceiuri Strămoșești, ediția a 27-a. Deci, iată că nu ne mai poate reproșa nimeni că, că am întrerupt, că am desființat festivalul, ne-am nenorocit cu toții, că nu mai ținem festivalul, nu mai vrem. Ba da, domnilor, îl ținem festivalul și nivelul la care s-a ajuns la ora aceasta cu acest festival este și datorită conducerii primăriei orașului Comănești, care a știut, care a organizat și care a făcut ca toate aceste lucruri să se întâmple la noi în orașul Comănești, când vin din toată țara și nu numai participanți și spectatori la acest festival. De asemenea, sâmbătă, 31 decembrie 2022, ora 23, ne întâlnim cu toții, cei care doresc și care cărora le face plăcere să ne întâlnim la trecerea dintre ani, să ciocnim o cupă de șampanie, să admirăm un superb foc de artificii, așa cum am făcut în fiecare an. Să știți că foarte multă lume își dorește lucrul acesta, sunt foarte mulți care nu își permit financiar să meargă să plătească la o locație, să plătească o locație pentru a-și la un astfel de eveniment. Și de aceea rămânem cu toții în familie și ne întâlnim cu toții în centrul orașului și ciocnim cu toții o șampanie. De pentru care vă invit și pe dumneavoastră să ne întâlnim în același loc cu toții, indiferent de partidele pe care la care sunteți sau pe care le agreați, și să fim cu toții la trecerea dintre ani. Și, nu în ultimul rând, de fiecare dată aceste sărbători le încheiem vineri, pe data de 6 ianuarie, nu vineri, le încheiem pe 6 ianuarie, dar anul acesta, anul viitor, vineri, 6 ianuarie, va cădea vinerea, la ora 12.30, unde va avea loc această slujbă de bobotează la parcul central din centrul orașului. După care vom demonta scena din această zonă. Aceste evenimente și modul pe care îl vedeți dumneavoastră de desfășurare s-a întâmplat, se întâmplă de când noi am reușit să organizăm în acest fel sărbătorile de iarnă. Dacă aveți propuneri și variante mai bune, mai nu știu cum, cu bani mai puțini, cu implicare mai puțină și să iese totul frumos, vă rugăm respectuos să veniți cu propuneri și le punem în practică, așa cum doriți dumneavoastră. Cam atât ar fi. Mă scuz, domnul Costel, că a trebuit să intervin, că am avut de făcut niște completări pe aici, pe acolo. Mulțumim, domnule primar, pentru această prezentare și supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Pentru. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mergem mai departe cu punctul numărul 10, proiect de hotărâre privind modificarea organigramei și a statului de funcții al aparatului de specialitate al primarului orașului Comănești și al serviciilor publice subordonate. Acest material a fost prezentat de doamna Mandra Ana Maria, a fost la comisii, dacă mai sunt alte discuții. Dacă îmi permite, domnul președinte, e vorba de promovarea în grad a 2 funcționari publici. Este vorba de promovarea în grad a 2 salariați contractuali
și transformarea unei funcții de referent de specialitate în inspector de protecție civilă. Deci acest lucru este necesar pentru că trebuie să fim în pas cu toate normele care ni se impun. Da, mulțumim. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 11. Proiect de hotărâre privind decontarea cheltuielilor de transport pentru cadrele didactice din cadrul școlilor de pe raza orașului Comănești. Acest material a fost la comisii. Dacă mai sunt alte discuții, dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mergem mai departe cu punctul numărul 12. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea HCL numărul 31 din 10 februarie 2022, privind aprobarea numărului și cuantumului burselor școlare ce se vor acorda elevilor din unitățile de învățământ din orașul Comănești. Materialul a fost prezentat de doamna Mihaela Aron. Dacă mai sunt alte discuții cu privire la acest proiect? După cum v-am prezentat în timp ce am prezentat ordinea de zi, e vorba de școala Ciprian Porumbescu, unde se suplimentează cu un număr de 15 burse de merit și la Colegiul Tehnic Dimitrie Ghica, unde se suplimentează cu o bursă socială, bursele care au fost deja aprobate de noi în ședințele anterioare. Da, mulțumim. Supunem la vot. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 13. Proiect de hotărâre privind punerea în aplicare a Ordonanței Guvernului numărul 15 pe 2021 legat de proiectul Eficientizare Energetică a Clădirilor Publice, Spitalul Orășănesc Ioan Lascăr, Comănești, județul Bacău. Materialul a fost prezentat, a fost la comisii, dacă mai sunt alte discuții, dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Domnul președinte, îmi permiteți, spuneți? Pentru că se discută acum tot de bani care se alocă pentru spital. Rog pe cei care nu cunosc, pe cei care nu știu sau pe cei care nu vor ca să mai facem ceva la spitalul ăsta, să-și exprime public aici în ședință opinia, pentru că pe la colțuri, pe la dosuri, pe la nu știu ce, că uitați, s-au cheltuit banii, se cheltuie toți banii la spital, ce facem, nu știu ce. Da, prioritatea numărul 0 a orașului Comănești a fost spitalul. A fost spitalul, este spitalul. Prioritatea 0 sau pe care vreți dumneavoastră la vremea când s-a vândut Palatul Ghica, a fost Palatul Ghica. Că dacă nu-l cumpărăm, noi îl luau alții. Și ați văzut că la Consiliul Județean Bacău a cumpărat Palatul Ghica de la Dofteana, cred că. De la Dofteana. Știți cu ce sumă l-a cumpărat? 1 milion de euro. Știți cât am dat noi pe Palatul Ghica Comănești? 500.000 de euro. Păi putem să ne jucăm, să stăm așa, să vină alții, să ne îl cumpără și ne-l dă nouă după aia la suprapreț sau alte chestii? Este exclus. Deci a trebuit să facem la vremea aceea acea investiție, că a fost prioritate. A fost prioritate ca să noi să băgăm bani în spital. Să venim cu finanțare în afară de fondurile europene, cu cofinanțare de la bugetul local. Să facem împrumut de 120 de miliarde lei vechi, ca să avem de unde pune acești bani și pe care îi plătim în rate. Să-mi spună mie cineva că nu era necesar și nu este necesar această investiție. Necesară această investiție. Dacă îmi spune mie cineva, să vină să-mi argumenteze, pentru că eu pot să argumentez că este foarte necesară, nu mai e necesară. Să-mi spună mie cineva că nu era necesar să cumpărăm clubul numai. Să-mi spună mie cineva că nu era necesar să cumpărăm apa SERF, care a fost scoasă la licitație și vândută. Societatea de apă care ne asigură apa orașului. Pentru că așa e ușor, domnule, dar nu face nimic, nu, ce, a cheltuit banii degeaba sau nu știu ce. Sau nu-mi pune mie asfalt aici. Ba da, domnule, punem și asfalt, punem și facem tot ce trebuie, dar trebuie să ținem cont de prioritizări, domnule, că și la dumneavoastră în gospodărie, și la noi în gospodărie, și acasă la dumneavoastră, nu cumpărați întâi, nu știu ce,
instalație sau să modernizați. Prima dată vă faceți ca să izolați casa, să nu vă bată vântul, să nu plouă în casă, acoperiș. Și toate celelalte, după aia venim cu alte, cu alte și cu alte mofturi. Că sunt și mofturi, într-adevăr, să-ți cumpere nu știu ce televizoare, de nu știu ce valori, cu nu știu ce... Dar trebuie să prioritizăm ceea ce avem de făcut. O să vă spun lucrul acesta, pentru că toate proiectele pe care le aveam noi pe, în derulare, în orașul Comănești, au fost făcute pe prioritizări. Prioritizarea de a face în Loaia digurile, gabioanele, zidurile de sprijin și așa mai departe, care le-am făcut pe toate pâraiele. Prioritizarea a fost să schimbăm toate conductele de apă din orașul Comănești, pentru că am avut acel proiect mare de asfaltare și nu puteam să spargem după aceea. Orașele din jurul nostru, care vedeți că asfaltează acum, nu au schimbat niciun metru de conductă de apă. Toți au pus, mi-au spus constructorii, domnul primar, în timp ce lucram să spărgeau conducta și le-a spus, fraților, nu-i bine. O să vedeți dumneavoastră ce probleme vor avea, pentru că nu au schimbat rețelele de apă. Noi am schimbat absolut toate rețelele de apă din orașul nostru. Ca atunci când venim cu asfaltul, când venim cu ultima operațiune, să nu mai fie nevoie să mai spargem. Așa se întâmplă și cu rețeaua de gaze și cu rețeaua de canalizare. Dar o să repet lucrul acesta până când, la un moment dat, cineva își va da seama că în momentul în care spune că uite, nu vrea să-mi asfaltez în strada Corobanu unde dau eu vaca la deal și să cam lovește pe la copite așa puțin, m-am... mare scandal. Este o persoană, chiar aș vrea să o cunosc pe acea persoană, care tot îmi spune, strada Corobanu când se asfaltează? O să merg personal până acolo, să o măsor cu o riglă așa de aia de 30 cm, că atât ai discut strada ce 30 cm atât. Și am făcut ceea ce a fost necesar, prioritizările. Și trebuie să mai ținem cont că cei care sunt nemulțumiți din anumite cartiere, cum este Vlăloaia, dau un exemplu, caută să se scoată în față și relief faptul că nu se face, nu se face. Ba da, domnilor, s-a făcut cele mai mari investiții. S-a construit școală nouă, s-au reabilitat școlile care au fost inundate, s-au schimbat rețele de apă, s-au făcut, s-au asfaltat străzi. Nu este adevărat că nu s-a făcut nimic. S-au făcut investiții foarte mari. Dar nu puteam să las nici centrul orașului, frate, nici Zăvoiu, nici Lunca de Jos, nici cartierele care sunt în această zonă să le las fără să avem investiții. Pentru că aici am avut lucrări prin care noi am introdus rețele de gaze și rețele de apă și de canalizare. În cartierul Vermești am avut un proiect pe ordonanța 7. Nu știu cei care sunt mai noi veniți în Consiliul Local. Am avut proiect pe Banca Mondială, în Lunca de Jos, unde am introdus rețele de canalizare, unde am schimbat toate rețelele de apă, unde am schimbat totul. Deci acestea sunt etapele pe care le parcurgem într-o comunitate și într-o viață în care noi suntem responsabili de ce facem, cum facem cu acești bani pe care noi trebuie să-i gestionăm, să-i administrăm. Mulțumesc, domnul președinte. Da. Mulțumim, domnule primar. Să punem la vot proiectul numărul 13. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 14. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul dezvoltare medicală ambulatorie la Comănești. Materialul a fost prezentat de doamna Lupu Cristina. Dacă mai sunt alte discuții? Dacă nu, să punem la vot, cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mergem mai departe cu punctul numărul 15. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul echipamente și materiale destinate reducerii riscului de infecții nosocomiale pentru Spitalul Orășenesc Ioan Lascăr Comănești. Materialul a fost la comisii. Dacă mai sunt alte discuții, dacă supunem la vot, cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mergem mai departe cu alte probleme și anume punctul 16.1. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici și a cheltuielilor legate de proiectul capacități de producere a energiei electrice din surse regenerabile de energie pentru consumul propriu în orașul Comănești, județul Bacău. Materialul a fost prezentat de doamna Gura Alina.
Dacă mai sunt alte discuții, dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Domnul președinte, dacă îmi permite spuneți, să fac o paranteză aici, tot pe grupurile astea de dezinformare apare faptul că nu știu ce primar a obținut niște fonduri norvegiene și au montat panouri, super panouri și mai departe. Da, e ok, au montat. Noi montăm și noi panouri acum. Pentru că aceștia sunt banii pe care i-am putut accesa. Nu oricine. Programele norvegiene de finanțare sunt mult mai grele de obținut aceste fonduri norvegiene. Deci am încercat și noi, am discutat. Sunt condițiile mult mai stricte, condițiile mult mai grele. Se impun o mie și una de chestiuni pe care nu te mai poți apropia. Ca o bancă din aia care vrei să faci împrumut, îți oferă orice, dacă începe să te ia la a șaptea generație, dacă ai avut sau n-ai avut COVID, gata, deci gata, ai avut COVID, poftim, te tai de pe listă. Deci, fondurile europene care ne permit finanțarea pentru panouri fotovoltaice, pentru a asigura energia electrică pe care o consumă UAT Comănești, acum sunt în discuție. Acum le aprobăm. De aceea, trebuie să ne mulțumim și să ne bucurăm cu ceea ce putem face. Nu cu ceea ce au făcut alții. Vezi ce a făcut ăla de la nu știu unde, că e unul în țară care a făcut așa ceva pe fonduri norvegiene și fai de mine, uite dumne ce tare e ăla, dar noi nu, n-am făcut. N-am făcut atunci, că nu am avut noi acces la acele fonduri norvegiene, dar avem acces la fondurile europene. Mulțumim, domnule primar. Și acum ultimul punct de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici actualizați și a cheltuielor legate de proiectul reabilitarea, modernizarea, dezvoltarea și echiparea infrastructurii educaționale la școala Liviu Rebreanu Comănești și la structura rundată școala numărul 4 Comănești. Acest material a fost prezentat de doamna Gura Alina, dacă mai sunt alte discuții. Dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Este cineva împotrivă? Domnul Sarca. Domnul Sarca. Deci mai tare. Poziția documentelor, nu se vă. Da. Mulțumim foarte mult. Cu asta ședința a sfârșit. Dacă dorește domnul primar să mai... Mulțumim frumos. Sperăm să ne vedem cu toții pe data de 1 decembrie, dacă aveți plăcerea, dar trebuie să fie și o datoria noastră să ne vedem acolo și să fim sănătoși, bucuroși și la pungă groși. Mulțumim foarte mult!